Astăzi voi deschide pachetul de la Aurora. Foarte drăguț. Galben. Eu i-am făcut chestia, sper că mă plictiseam aseară. Și am făcut super mișto. Și gen dacă faci ceva de genul, iese cu mai multe culori. Gen așa. Aici. Nu mai putem. Dacă trebuie cu altceva, nu, în fine. Ok, am să vă arăt ce am primit de la ea și o să vă zic că mi-am dat doar niște chestii. Început. Am primit o scrisoare care am băgat-o în chestia asta, foarte drăguță, care am pus pe el. Acoarelele mele. Și am mai băgat două acorele. Ok, și acum începem ce am primit de la ea. Am primit aceste pixuri foarte multe. Sunt o grămadă. Abia aștept să le folosesc. Sunt peste 30. Aceasta este scrisoarea. Dragă Didi, îmi pare rău că nu am adus multe lucruri. Mă simt prost, dar nu ar trebui, dar bine. Am primit această carte care sunt super entuziasmată de ea. Abia aștept să o citesc. Editura Arthur, pentru că îmi place atât de mult. Am asemenea carte pe care aproape am citit-o. Și nu știam, chiar nu știam din ce cărți să-i dau, pentru că mi-a plăcut foarte mult una și am dat-o pe cea. Deci, cam să arăt. Se numește Green Show. Sau are scris mare, exact cum mi-am dat și eu cartea. Are destul de mare. Are și ilustrații de genul. Gen numai de genul, cu gen cu pisici. Îi plac foarte mult pisicile. Gen așa. Multele. Îmi place. De la ea am mai primit acest pix cu pompon. Super drăguț. Eu i-am dat așa un pix, doamne, un creion. Și eu i-am dat un pix așa. Îmi place, nu e foarte greu, dar este destul de greuț. Și mai primit două scripiciuri, nu neapărat pentru slime, ci pentru făcut ceva handmade. Zic și eu. Ok. Ce am mai primit de la ea este acest lanț, țară, care scrie Girl. Aici. Am mai primit și un trandafir de genul ăsta, care miroase genial. Din săpun e făcut. O să pun eu în ceva de Crăciun, să-l fac mai crăciunistic. Aceste luminițe foarte drăguțe, deci sunt destul de lungi, sunt cât biroul meu mare și dacă eu să îmi decorez camera, o să decorez cu aceste luminițe. Chiar astăzi voi face un vlog în care îmi decorez camera. Fiți pe fază. Deci, efectiv le ador. Okay. Și am mai primit și aceste gumițe. Și mai primit niște tic-tac cu Coca-Cola din America, pentru că, da, nu știu de... Cred că de la tatăl ei, dacă nu mă cer. Cu Coca-Cola foarte bun. Eu i-am dat super multe chestii, cred că ați văzut în celălalt videoclip, dacă v-am uitat la el. Deci abia aștept ca să-mi decorez camera de Crăciun. Am foarte multă treabă, pentru că azi e vineri și vreau să mă bucur. Că oricum mi-e frică, doamne. Nu o să fie carantină și o să ne plictisim. Adică deja am un program super basic. Acum vreau să-mi fac și scrisoarea de la Moș Crăciun, pentru Moș Crăciun. Vreau să-mi decorez camera. Vreau să îmi fac tot felul de update-uri pe laptop. Acolo. Cred că știți că Constanța a intrat în carantină. Adică nu cred că știți.
Acum avem educație socială, după aia avem română, istorie și engleză. That's it. Aseară am pictat chestia aia. Ce o chestie. Nu mai am foarte multe culori din acoarele. Cred că o să trebuiască să-mi cumpăr unele noi. Chiar dacă au fost foarte bune astea și le-am ținut doar 3 zile. Aproape 3 zile. Și le țin în penarul ăsta pe care tot așa eu l-am făcut. Abia așteptat să fac vlogul, fel de vlogmas, ceva. O să încep cu seria din vlogmas, așa că să rămâneți pe canal. Pentru că o să încerc să postez mult mai des, pentru că atunci nu aveam idei. Dar astăzi vom face 2 vloguri din nou. Am uitat să vă arăt chestia asta foarte din. Îmi pui foarte mult. Ce cute e. Eu nu i-am dat o cutie frumoasă cum mi-a dat ea, dar totuși mai dă mai multe chestii și asta mă bucură. Acum vreau să fac o chestie super interesantă. But eu mi-am mai luat niște chestii așa de decorat. Camera. Inițial vreau să mi le fac un produs din ele, din astea verzi. Mi-am luat niște carioci, așa pentru chestiile alea. Sunt 6. Mi-am mai luat astea. Nu sunt foarte scumpe. Au fost ieftine. Sunt de la nu știu cum se numește. Da. E mă chiu. N-am folosit toate culorile, o să le folosesc. Cam astea sunt. Nu astea și celelalte. Sunt 12 culori. În 6 cărăci. Se pare foarte accesibile, nu știu. Culorile astea sunt mult mai ciudate. Alea de pe partea asta. De pe partea asta sunt mult mai închise și pe astea mai deschise. Deci au vârf așa gros. Ok. So bye.